aparține. Ceva ne-a legat, nu e vis adevărat. Etena că s-au trezit și cadavrele acu să vorbească. Restul v-am pupat. O murit Dumitru, o murit în baie, cu mâna pe clanță și o mână pe caie. Solo te cometive. Eu și Viorel Listețu ne facem de râs județul. Ne-am schimbat și eu frezura și era să-mi spargă gura. Ia uite. Băi! Nu! Te iubesc fără încetare, tu ești raza mea de soare care mi încălzește inima. 3, 2, 1 啦啦哒哒我的心să o filmați-o pe Veronica. Unde e pizda? Hai să o filmăm pe Veronica, hai să vedem ce face ea. Am găsit ceva superb, ia uitați. Suc cu muște.